Tăiem o varză mare în sferturi, apoi o dăm prin răzătoare. Dacă nu aveți o răzătoare specială pentru varză, o puteți toca la cuțit. Funcționează la fel de bine. Cum varza este în sezon acum, pregătim o varză murată de vară, sau cum îi se mai spune, sauerkraut, plină de probiotice, numai bune pentru a hrăni și stimula microbiomul intestinal. La fel procedăm și cu o varză mică roșie. O tăiem în sferturi, apoi o feliem subțire. Eu am folosit mandolina pentru varza roșie, pentru că este mai tare decât cea albă, iar fâșiile mai subțiri se murează mai bine. Varza este o sursă excelentă de vitamina C, un antioxidant esențial care susține sistemul imunitar. Este bogată în fibre alimentare care ajută digestia, sprijină sănătatea intestinală și contribuie la menținerea unei senzații de sațietate. În plus, varza conține antioxidanți, compuși care protejează celulele de stresul oxidativ și pot reduce riscul unor afecțiuni cronice. Pentru această rețetă folosim în total aproximativ 3 kg de varză. Adăugăm 2% sare din greutatea totală, adică 60 de grame de sare neiodată. Este important să folosim sare fără iod și fără aditivi precum antiaglomeranții. Aceștia pot împiedica fermentarea. Frământăm bine varza cu sare până începe să lase zeamă. Varza de vară este suculentă, fragedă și crocantă, perfectă pentru murat. Dacă doriți, puteți adăuga și alte legume, morcov ras, gulie, ardei, în funcție de preferințele dumneavoastră. De ce e bine să pregătim varză murată de vară acasă? Este o sursă naturală de probiotice, bacterii bune care susțin sănătatea intestinală și imunitatea. Este o metodă tradițională, fără conservanți, fără zahăr adăugat, iar gustul este excelent, ușor aflu, proaspăt și revigorant. Frământarea verzei nu este doar pentru textură, ci ajută la formarea sucului, lichidul în care se va desfășura fermentarea. Transferăm amestecul într-un borcan curat și sterilizat. Vom lăsa borcanul la temperatura camerei pentru 2-3 zile, timp în care începe fermentarea naturală. Veți observa că varza începe să formeze bule, semn că bacteriile benefice s-au activat și încep să transforme zaharurile din varză în acid lactic, compusul care dă gustul acrișor caracteristic și care asigură în același timp conservarea naturală. După această perioadă de fermentație inițială, borcanul se transferă în frigider. Temperaturile mai scăzute încetinesc procesul, dar îl mențin activ. În frigider, varza murată se păstrează foarte bine timp de 4 până la 5 săptămâni, uneori chiar mai mult, iar gustul devine din ce în ce mai complex pe măsură ce trece timpul. Tasăm bine varza în borcan și turnăm peste ea tot sucul rămas. Aceasta conține bacterii benefice și multă aromă. Pentru a menține varza scufundată, așezăm câteva foi întregi de varză deasupra, apoi punem greutăți speciale din sticlă. Astfel prevenim apariția mucegaiului și fermentarea se desfășoară în condiții optime. Cum folosim varza murată de vară? O puteți consuma simplu, ca o salată, adăugată în sandvișuri, burgeri, wrap-uri sau lângă preparate mai grase, cum ar fi tocănițe, cartofi prăjiți sau feluri pe bază de orez. Este versatilă și aduce acea notă acrișoară care echilibrează perfect gusturile. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta. Voi pregătiți varză murată de vară acasă? Ce combinații de legume preferați să adăugați? Scrieți-mi în comentarii și nu uitați să vă abonați, să dați un like dacă v-a plăcut și până data viitoare, vă doresc numai bine!